Vorbim astăzi despre țepușul lui Pavel. Da, știu că m-ați întrebat de foarte multe ori pe live și mulți dintre voi credeți că e normal să nu fiți vindecați pentru că nici Pavel nu a fost vindecat. Haideți să vedem în 2 Corinteni 12:7. Și ca să nu mă umflu de mândrie, din pricina strălucirii acestor descoperiri, mi-a fost pus un țepuș în carne, un sol al satanei, ca să mă pălmuiască și să mă împiedice să mă îngânf. Nicăieri în acest verset nu spune că țepușul în carnea lui Pavel este o boală sau o infirmitate. În cartea Numeri descoperim că dușmanii lui Israel au fost descriși ca niște ghimpi în coaste. Haideți să vedem. Numeri 33:55. Dar dacă nu veți izgoni dinaintea voastră pe locuitorii țării, aceia dintre ei pe care îi veți lăsa vă vor fi ca niște spini în ochi și ca niște ghimpi în coaste. Vă vor fi vrăjmași în țara în care veți merge să vă așezați. Chiar Pavel ne spune ce este țepușul. El a numit un mesager al lui Satan. Vedem clar că a făcut referire la o personalitate rea care instiga oamenii să-l lovească, să-l bârfească, să-l atace, să-l calomnieze oriunde predica Evanghelia. Haideți să vedem ce a spus Dumnezeu lui Pavel în legătură cu acest țepuș. Harul meu îți este îndeajuns. Așadar, Pavel nu suferea de nicio boală. El era plin de puterea învierii lui Iisus Hristos, încât oamenii, dacă se atingeau de el printr-o batistă, printr-un șort, scrie traducerea Cornilescu, erau vindecați. Concluzie. Și dacă n-ai fi știut interpretarea asta, de ce vrei să te iei de un singur Pavel, da, care n-a fost vindecat, și 99% din cazurile care sunt trecute în Biblie, nu le iei? În altă ordine de idei, tu chiar crezi că poți să slujești, să faci o lucrare, să fii soț în familie, să fii soție în familie dacă ești bolnav? Când ești bolnav, nu poți să faci lucrarea lui Dumnezeu, punct. Nu poți să faci nimic pentru că te apasă durerea, te doare, te moleșește și așa mai departe. Nu există. Când ești bolnav, nu poți să faci lucrarea lui Dumnezeu. Tu nu poți să-ți împlinești scopul, misiunea în viața aceasta.